Bună ziua, dragilor! Numele meu este Claudiu Neac și în episodul de astăzi o să vă spun cum recunoașteți un clichet care respectă normele europene și cum recunoașteți un clichet care nu respectă normele europene. Toți clicheții fabricați în conformitate cu normele europene trebuie să nu conțină crom. Întrebarea este cum recunoaștem un clichet care conține crom și unul care nu conține crom. Ei bine, este foarte simplu, nici nu trebuie să fii un mare specialist. În mâna mea stângă am un clichet care nu conține crom, iar acest lucru putem să îl recunoaștem după culoare. Are culoarea argintie. În mâna mea dreaptă am un clichet care conține crom și se poate vedea foarte ușor că are o culoare diferită față de celălalt, are o culoare gălbuie. Deci acest clichet nu respectă normele europene. Încă un indiciu pe care trebuie să-l urmăriți este marcajul LC, Lashing Capacity, sau în traducere capacitate de ancorare și logo-ul producătorului. Cam așa ar trebui să arate. Și încă o dată, în dreapta am clichetul care nu respectă niciun fel de normă europeană și nu are niciun fel de marcaj. Deci este un clichet care nu ar trebui să dați bani. Cam atât a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc, pe data viitoare.